De multe ori, ideea de a face o ședință apare inițial sub forma de uite, ar trebui să mă întâlnesc cu X și Y ca să discutăm despre Z. Înainte să trimit un invite, mă gândesc concret ce vreau să obțin de la oamenii cu care urmează să mă întâlnesc și să le comunic și participanților acest lucru și mai ales să le comunic cum pot ei contribui în atingerea scopului ședinței. Nu trebuie să fie neapărat o agendă în descrierea meetingului dacă reușesc să comunic verbal sau pe un chat cu participanții. Am constatat că o înțelegere comună a scopului unui meeting în prealabil e importantă din mai multe privințe. Odată pentru că le dă oamenilor oportunitatea să se pregătească pentru acea ședință, nu știu, să adune, să centralizeze informațiile de care avem nevoie, să facă niște research, să se gândească la subiect, să citească o pagină de documentație și ajută în selecția participanților. De exemplu, când oamenii vor înțelege high level despre ce este vorba, vor putea spune dacă au sau nu au input pe subiect sau chiar pot sugera un alt participant mai potrivit. Pentru că într-un meeting să nu ai acolo oamenii care dețin informația o să facă ședința inutilă și să ai acolo oameni care nu dețin nicio informație o să facă ședința ineficientă, pentru că oamenii aceia probabil se vor plictisi și poate din încercarea de a contribui e posibil să deraieze prin asta discuțiile principale. Eu cred că știm cu toții ședințele în care participă zeci de oameni, dar la dialog participă doar câțiva și restul, putem fi chiar noi printre aceia, nu am știut cum să ne pregătim sau nu am avut input pe subiectul respectiv și ne-am simțit în plus. Deci încerc pe cât posibil să identific participanții necesari și suficienți pentru meeting-ul pe care vreau să-l organizez. Atunci când moderez o ședință, încep printr-un rezumat al contextului și al scopului și propun un prim pas pentru a deschide discuția. Câteva lucruri care mă ajută pe parcursul meetingului. De exemplu, în anumite situații, mai ales în ședințele tehnice, pe parcursul ședinței țin un fel de meeting minutes în timp real și fac share la ele în timp ce le scriu, pentru că în trecut mi s-a întâmplat de mai multe ori ca după o oră de discuții, fiecare să plece de acolo cu înțelegerea și interpretarea proprie a deciziilor pe care le-am luat. Punând în formă scrisă ideile la care ajungem progresiv, am constatat că probabilitatea să prindem pe loc divergențele de înțelegere e un pic mai mare. Un alt ajutor de care mă folosesc în ședințe sunt tool-urile de desenat. Îmi este mult mai ușor să explic sau să-mi fie explicat un flow sau o integrare între mai multe componente vizuale printr-un desen. Dar chiar și cu scopul bine definit și cu formula perfectă de participare, meetingul s-ar putea să nu decurgă smooth până la sfârșit. Mie mi se mai întâmplă, mai ales în ședințele tehnice, ca în timpul discuțiilor să identificăm niște ramificații pe care să începem să le discutăm și apoi să apară ramificații ale ramificațiilor pe care să începem să le discutăm și tot așa și la un moment dat să simt că ședința nu mai este despre ce ne-am adunat in the first place. Nu mi se pare o idee bună să propun să ne întoarcem la problema principală fără să adresez în niciun fel aceste ramificații, pentru că ce am observat e că ele ne pot rămâne pe creier și nu reușim să ne recăpătăm focusul. Există acel mit care pare să aibă cumva o logică, cum că dacă avem un refren blocat în cap, soluția de a scăpa de el e să fredonăm sfârșitul melodiei, obținând astfel un fel de closure. În același fel, eu sunt pentru a oferi un fel de closure pentru aceste probleme. Nu neapărat că le vom rezolva și clarifica pe loc, dar că le punem într-o coadă de procesare. Ori creăm un story în backlog sau le notez în meeting minute-urile de care vă ziceam. Dacă pe de altă parte aceste probleme sunt blocante, redefinesc scopul meetingului. Renunț la ideea că vom putea lua o decizie finală și transformăm scopul meetingului în identificarea acțiunilor pe care trebuie să le luăm pentru a îndepărta blocajele. De obicei, meetingurile pe care le organizez se termină cu deci. Înseamnă că sumarizez concluziile, deciziile, acțiunile care derivă din ele și ownerii acțiunilor.